Salutați, eu sunt Alex și astăzi vreau să discutăm despre ceva. La unele, cred, episoade o să se închidă la 10 minute Bandicam, fiindcă eu Bandicam nu l-am instalat. Și de-aia mi se ăsta instalat, cumpărat după online, după net. Și de-aia nu mă lasă să filmez mai mult, că dacă l-am instalat după net sau cumpărat, mă lasă să filmez cât vreau. Pot să fac, cum aș fi într-un video, pot să fac live, să zicem. Și de-aia vreau să discutăm, să vă spun așa, să nu spuneți în comentarii că închid eu instantaneu ăsta video, că nu mi-a ieșit bine. Asta vreau să vă spun de acum, ca să știți. Da. Bun, atât aveam de spus. Eu am fost Alex, dați un like, un share pe Facebook sau așa. Abonați-vă. Bye, ciao.